Clubul Steaua București are 80% din echipa de Fed Cup a României. Irina Begu, Mihaela Buzărnescu, Ana Bogdan și Irina Bara formează noua echipă de tenis feminin a clubului Steaua București. Cele patru jucătoare de tenis sunt încântate să îmbrace tricolul roșu-albastru și speră să obțină rezultate cât mai bune în viitorul apropiat în toate competițiile în care vor fi angrenate. Ce reprezintă pentru tine faptul că ești o sportivă a clubului Steaua și alături de alte trei jucători de tenis formați practic 80% din echipa de Fed Cup a României? Practic mă întorc în copilărie. Eu aici am început să joc tenis de la vârsta de 7 ani. Eu am fost legitimată la clubul Steaua. Acum înseamnă enorm pentru mine să revin aici și să reprezint Steaua, plus că așa cum ați spus, faptul că majoritatea sportivelor din lotul României sunt de la clubul Steaua este ceva foarte extraordinar. Sigur că este un lucru foarte bun că reprezentăm un club care are o prestanță foarte mare, un renume și o vechime. Mă bucur tare mult și sper să rămân la acest club până la încheierea carierei mele sportive, plus și în continuare, de ce nu? Pentru mine este o mare onoare să fac parte din clubul Steaua. Sunt fericită să pot să-l reprezint peste tot și împreună cu colegele mele, un dintre cele mai bune jucătoare din țară, sper să aducem cât mai multe rezultate bune. Sunt foarte mândră să reprezint acest club. Sper în viitor să am rezultate cât mai bune și să fiu alături de alt sportiv de renume ai acestui club. Este un avantaj pentru noi că reprezentăm aproape toată echipa de Fed Cup a României. Sunt mândră de colegele mele și sper împreună să facem o echipă minunată. Cele patru jucătoare profesioniste s-au întors recent pe terenurile de tenis după două luni de izolare și așteaptă cu nerăbdare reluarea turneelor din circuitul WTA. Dincolo de orice performanță individuală, Irina Begu, Mihaela Buzărnescu, Ana Bogdan și Irina Bara speră ca în 2021 să-și împlinească și un mare vis, participarea la Jocurile Olimpice de la Tokyo. Cum decurge pregătirea după perioada de izolare și ce planuri ai până la Jocurile Olimpice de la Tokyo de anul viitor? Mă pregătesc intens, cu 2-3 antrenamente pe zi și sper din tot sufletul să reluăm activitatea competițională cât mai curând și să putem participa la concursul ca să adunăm puncte cât mai multe și să fim eligibile pentru Olimpiada de anul următor. Sper să ne putem pregăti în continuare, să avem turnee și să putem să ne calificăm la Olimpiadă. Cred că ăsta este scopul principal. O iau treptat, încerc să cresc nivelul de la săptămână la săptămână. Atunci când vor anunța turneele, voi începe o pregătire un pic mai dură. Iar legat de Olimpiadă, bineînțeles că acesta a fost obiectivul meu de la începutul anului și acesta va rămâne. În această perioadă am stat la munte, la Sinaia, m-am pregătit acolo și m-am bucurat și de o pregătire foarte bună, dar și de statul cu familia și cu oamenii apropiați mie, oamenii dragi pe care nu mai fusem de foarte multă vreme. Îmi doresc să reluăm competițiile cât mai curând ca să putem să ne asigurăm punctele de care avem nevoie pentru a ne califica la Olimpiada. Acesta este un vis măreț pe care l-am și pe care l-am avut încă din copilărie și îmi doresc din toată inima să devină realitate și mai ales să devină realitate atât timp cât eu sunt legitimată aici, la acest club.